Vă rog să deschideți Biblia, dacă ați vestat mea voastră, împreună cu mine în Ioan, capitolul 15, versetul 1. Ioan, capitolul 15, versetul 1. Pagina în Biblie 1046, asta e în formatul fizic, acum în format electronic. Nu știu cum aveți dumneavoastră pe aplicație, ce pagină e acolo, dar asta, traducerea clasică a lui Cornilescu, Ioan 15, versetul 1. Eu sunt adevărata viță și tatăl meu este vierul. Pe orice mlădiță care este în mine și n-aduce roadă, el o taie, și pe orice mlădiță care aduce roadă, o curățește ca să aducă și mai multă roadă. Acum voi sunteți curați din pricina cuvântului pe care vi l-am spus. Rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. După cum lădița nu poate aduce roadă de la sine dacă nu rămâne în viță, tot așa nici voi nu puteți aduce roadă dacă nu rămâneți în mine. Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu aduce multă roadă, căci despărțiți de mine nu puteți face nimic. Dacă nu rămâne cineva în mine, este aruncat afară ca mlădița nerodăitoare și se usucă. Apoi mlădițele uscate sunt strânse, aruncate în foc și ard. Dacă rămâneți în mine și dacă rămân în voi cuvintele mele, cereți orice veți vrea și vi se va da. Dacă aduceți multă roadă prin aceasta, Tatăl meu va fi proslăvit și voi veți fi astfel ucenicii mei. Cum a iubit pe mine Tatăl, așa v-am iubit și eu pe voi, rămâneți în dragostea mea. Dacă păziți poruncile mele, veți rămâne în dragostea mea, după cum și eu am păzit poruncile Tatălui meu și rămân în dragostea Lui. V-am spus aceste lucruri pentru ca bucuria mea să rămână în voi și bucuria voastră să fie deplină. Aceasta este porunca mea, să vă iubiți unii pe alții cum v-am iubit eu. Nu este mai mare dragoste decât să-și dea cineva viața pentru prietenii săi. Voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă poruncesc eu. Nu vă mai numesc rob pentru că robul nu știe ce face stăpânul său, ci v-am numit prieten pentru că v-am făcut cunoscut tot ce am auzit de la Tatăl meu. Nu voi m-ați ales pe mine, ci eu v-am ales pe voi și v-am rânduit să mergeți și să aduceți roadă și roada voastră să rămână, pentru ca orice veți cere de la Tatăl în numele meu să vă dea. Vă poruncesc aceste lucruri ca să vă iubiți unii pe alții. Amin. Dați-mi voi acum să rostesc o rugăciune cu voce tare, ca Dumnezeu să continue să ne vorbească în seara aceasta, și rugămintea mea e ca și dumneavoastră să vă rugați. Adică să fim egoiști în rugăciunea aceasta, să vă rugați ca dumneavoastră să vă vorbească dumneavoastră, eu mă rog pentru noi, pentru mine, ca dincolo de întâlnirea noastră, e important să ne întâlnim cu Dumnezeu. Amin? Amin. Haideți să închidem ochii, să nu fim ispitiți nici în dreapta, nici în stânga, și eu o să răsesc o rugăciune cu voce tare. Doamne, vreau să-ți mulțumesc pentru că și în dimineața aceasta ți-ai unei binecuvântările în dreptul nostru. Vreau să-ți mulțumesc că ești așa de bun cu fiecare dintre noi. Doamne, ești așa de bun cu noi și vreau să-ți mulțumesc pentru asta. Doamne, vreau să-ți mulțumim pentru cuvântul Tău. Te rog, Doamne, să continui să ne vorbești fiecare în seara asta. Te rog, Doamne, să te atingi de inima noastră, de starea noastră cu care am venit. Doamne, schimb-o într-o stare după voia Ta. Doamne, te rog frumos, dacă în locul acesta e nevoie de mântuire, te rog, mântuiește Tu. Dacă e nevoie de vindecare, vindecă Tu. Dar, Doamne, vreau ca lucrarea schimbării și transformării să o faci Tu în viața noastră. Vreau să te ocupi într-un mod special de fiecare de noi și de aceea, Doamne, chemă în prezența Ta în dreptul nostru acum. Dă-ne putere să ne concentrăm la cuvântul Tău. Aluncă, Doamne, orice lucru care ne-ar putea împiedica să ne întâlnim într-un mod real cu Tine. Îți mulțumesc pentru că ești aici. Îți mulțumesc că ești aici pentru noi. Și îți mulțumesc că ești aici să ne faci bine. Amin. Vă invit să vă reașezați pe locul dumneavoastră. La o cantină de studenți, mă apropiere de ora cinei, aproximativ la ora 6 și un pic, cine era la 7, 19 după masa, s-au aliniat așa toți din campus să meargă spre locul cel mai drăguț, cantina, mai ales dacă ești student, știi că asta e cea mai frumoasă lucrare care ți se poate întâmpla într-o zi, să mergi la cantină, și mai ales dacă ești departe de frigiderul mama, asta, abia atunci vezi lucrurile altfel.
La ora 6:30 au început să se alinieze înspre cantină, să fie ei câțiva primi acolo, să ia din bufetul ăla suedez de acolo, să ia tot ce-i mai drăguț. La ora 7:15 ușa e tot închisă, deja erau câțiva adunați acolo. La ora 7:05 ușa e tot închisă, nu zice nimeni nimic, e normal, nu? La ora 7 se deschide. Faptul că vii mai repede nu înseamnă că ești punctual, înseamnă că vii mai repede, nu? La ora 7 fix ușa e închisă. E, acum începe revolta. Dintr-o dată drepturile noastre, dintr-o... Știți, apropo, să știți că noi toți creștinii, parcă am terminat, toți avem o facultate. Știți ce facultate avem, nu? Facultatea de drept, vă spun eu. Deci toți avem dorința asta. Și dintr-o dată la ora 7 toți zic, dom'le, unde-i bucătăria asta? Unde-i mâncarea noastră? Unde-i dreptul nostru? Toți cu tichetele în mână acolo. În sfârșit, la ora 7:10 se deschide ușa la cantină, toți frumos, elegant, ajung în fața meselor acolo și dintr-o dată își dă seama că e post național, nu se întâmplă nimic, nu miroase, mâncare, nu-i mâncare acolo, ci erau doar două boluri, un bol un pic mai mare cu mere, cum vă place, Ionatane sau cum vă place al noastră acum, și lângă un bol mai mic, mai zmerit, așa cu alune. Și acum, dacă să stai un pic, dacă treci peste felul 1, ui, ajungi felul 2. Vezi că nici felul 2 nu primești, mergi direct la desert, nu? Că n-ai ce să faci. Și primul a luat un măr. Al doilea a luat două mere, nu? Clar număr. Al treilea, trei mere. Alune, n-are rost să te încurci acum cu alunele, nu? Că astea erau zâmbitoare mele. Și parcă ai senzația așa că ți împlinești foamea imediat. La un moment dat, bucătărea s-a văzut că... Bolul ăsta mare de mere se cam golește într-un mod așa foarte vizibil. O luat o bucată de carton pe care a scris în felul următor. Luați câte un singur măr pentru că vă vede Dumnezeu. Acum vă dați seama că tu stai la rând și ăsta din fața ta ia în gro și tu trebuie să intri dintr-o dată într-o recesiune din asta în care să iei numai un singur măr. Nu-i normal, nu-i corect, nu? Iară drepturile noastre, iară. Nu? Și atunci omul ăsta creativ din fire, cum sunt studenți în general, nu? Ia bucata aia de carton, întoarce burcata de carton, scrie pe dos și pune în dreptul alunelor. Luați câte alune doriți, pentru că Dumnezeu se uită doar la mere. Știți, sentimentul pe care noi îl avem uneori când venim la biserică e să ne dorim ca Dumnezeu să uite numai la alții, spre pocăință și la noi spre binecuvântare, corect? Nu? Se întâmplă, nu se întâmplă la noi asta. Se întâmplă la stânca, dau un exemplu. La stânca se întâmplă, la Golgota toți sunt pocăiți. Amin. Mulțumesc. Trebuia să ziceți amin, că am zis ceva de bine. Amin? Amin. Mă ajutați. Creștinismul, dincolo de ce spunem noi, dincolo de ce arătăm noi, creștinismul se simte. Se simte la noi acasă, se simte în relațiile noastre, se simte în modul în care trăim în fiecare zi, se simte în modul în care arătăm dragostea față de oameni, față de Dumnezeu, dragostea față de Dumnezeu materializată până la urmă în dragostea față de oameni. Pentru că atunci când Domnul Iisus Hristos intră în casa lui Zacheu, și vă vreau să vă dau un exemplu biblic aici, când intră în casa lui Zacheu, lucrurile rămân poate aceleași, doar conturile se schimbă un pic, doar soldul contului se schimbă la Zacheu, dar se schimbă ceva, se schimbă atmosfera din casă. Dacă până atunci era o altă atmosferă, dacă până atunci mirosea altceva, până atunci mirosea verbului doar să ia Zacheu, dintr-o dată, când intră Dumnezeu în casa lui Zacheu, nu Dumnezeu îi cere lui Zacheu să dea, nu Dumnezeu îi poruncește, nu Dumnezeu îi spune, uite, pune-ți acum, dă jos toți magneții de pe frigiderul tău, pune-ai umblat în toată lumea asta, ia o bucată mare de hârtie și scrie 1, 2, 3, 4, 5 lucruri pe care trebuie să le faci în fiecare zi. Le-ai făcut, le-ai bifat, ești un creștin autentic, corect? Asta zicem noi, uite, sunt 5. Nu cred în secretele astea, cred într-o trăire cu Dumnezeu în fiecare zi. Pentru că atunci când Dumnezeu intră în casa noastră, schimbă atmosfera din casa noastră. Dragii mei, putem să punem versete pe frigider, pe tavan dacă vreți, putem să punem pe toți pereții, eu și casa mea, putem să facem cele mai frumoase declarații din lume. Vreau să vă spun, când intri în casa unor oameni, se simte că sunt creștini înainte să spună și alții care spun că sunt mai bine, n-ar zice că sunt, că nu se simte. Pentru că intri în multe case și eu împreună cu, aici, cu natul meu, cel mai tare cumnat, Ovi. Mai intrăm în casa unor oameni, împreună cu socrul, ne-o luat pe amândoi așa la treabă, tata, ăsta e așa, om fain. Și intri în multe case și nu, oamenii n-apucă să zică că oamenii merg la biserică sau nu merg la biserică, se simte că merg la biserică, sau alții, intri în multe case și dai seama că sunt doi urși acolo care mormăie unul altul, doar atât.
Dragii mei, creștinismul se simte și vreau să vă fac o declarație biblică acum, dacă vreți. Praful de pe Cuvântul lui Dumnezeu, praful de pe Biblia noastră de acasă, ne va face viața praf. Praful de pe cartea aceasta, cartea noastră de acasă, ne va face viața praf. Asta înseamnă că praful trebuie să-l găsești pe genunchi în rugăciunea noastră și pe cartea asta n-ar trebui niciodată să fie praf. Amin? Mulțumesc de aminul puternic. Amin? Amin. Asta ar trebui să se întâmple în viața noastră fiecare. Știți de ce, dragii mei? Pentru că altfel nu se poate. Pentru că altfel nu mai putem să trăim din punct de vedere spiritual, social, să trăim într-un mod echilibrat astăzi. Pentru că nu-i totul sentiment, nu-i tot ce crezi tu, pentru că până la urmă nu totul e despre tine, ci este despre Dumnezeu, despre ceea ce face Dumnezeu în viața ta. Când reușesc să înțeleg lucrul acesta, înțeleg din cuvânt, înțeleg din rugăciune și recunosc din practicile acestea, disciplinele acestea spirituale, în care îl văd pe Dumnezeu mai mare decât mă văd pe mine. Pentru că în același timp și în același loc nu poate fi și Dumnezeu slăvit și omul. Eu mă răstignesc, spune Pavel, eu vreau să mor, dacă îmi permiteți termenul acesta, să mor în fiecare zi mai mult eu și Dumnezeu să trăiască mai mult în viața mea. E o luptă de viață și pe moarte, e o luptă cu noi înșine, cu eul nostru, cu dorințele noastre, cu drepturile noastre, cu ceea ce vrem noi până la urmă, e lupta noastră. Dar, dragii mei, dacă câștigăm lupta asta, că atunci când îți pui capul seara pe pernă, nu știu cât avem sentimentul că am trăit cu adevărat o viață și o zi biruitoare. Ne aducem aminte când ne-am întors la Dumnezeu, știm ziua aia, am scris-o pe Biblie, n-ai mai primit atâtea flori niciodată, nici atâta așa vedetă n-ai fost niciodată, nici înainte, nici după. A fost ziua aia, ne aducem toți aminte, ne aducem aminte când Dumnezeu ne-a scos din Egiptul nostru, dacă e să ne vorbim plastic așa, de la amvon. Dragii mei, dar nu știu câți dintre noi ne aducem aminte în viața noastră când a fost o zi biruitoare cu adevărat. Nu care am spus-o noi, nu care am crezut noi, ci care am simțit-o noi, că ziua de luni, seara, la sfârșitul zilei, se spui, astăzi Dumnezeu mi-a dat putere să fiu biruitor. Astăzi am simțit că sunt biruitor, pentru că oricum, dragii mei, biruitori suntem în Hristos, dar nu știu dacă ne simțim biruitori. Binecuvântați suntem de Hristos, de Dumnezeu, dar nu știu cât reușim să ne simțim cu adevărat că suntem binecuvântați. Creștinismul, înainte de orice, el se simte și trebuie să se vadă. Pentru că viața, până la urmă, este posesia pe care o avem cea mai valoroasă în viața noastră. Putem să o pierdem sau putem să lăsăm pe Dumnezeu să dea viață vieții noastre. Biblia spune că El, Domnul Iisus Hristos, a venit pe pământul acesta ca oile să aibă viață și nu orice fel de viață, și să aibă viața din belșug. La o altă dimensiune, la o altă trăire, să poți să-L vezi pe Dumnezeu prezent în viața ta în fiecare zi. Haideți să vedem 5 lucruri simple. Vă promit că scurt în seara asta. Textul a fost mai lung. Știți că atunci când textul e scurt, predica e lungă. Dar când textul e lung, predica e scurtă. Amin. Care este secretul rămânerii în Hristos? Care este secretul, până la urmă, să stai și să ai certitudinea că mergi cu Dumnezeu pe drum? Și aș vrea să învățăm din textul ăsta, că de-aia l-am citit. Și de aceea vă rog să lăsați și Biblia deschisă, și inima deschisă, și să învățăm din textul acesta. În primul rând, secretul rămânerii în Hristos este rodirea. Versetul 2, versetul 8 și versetul 16. Versetul 2, pe orice mlădiță care este în mine și n-aduce roadă, el o taie, și pe orice mlădiță care aduce roadă, culmea, o taie, dar o taie ca să curățească, ca să aducă și mai multă roadă. Versetul 8, Biblia spune, dacă aduceți multă roadă prin aceasta, Tatăl meu va fi proslăvit și veți fi astfel ucenicii mei. Versetul 16, nu voi m-ați ales pe mine, ci eu v-am ales pe voi și v-am rânduit să mergeți și să aduceți roadă, și roada voastră, fiți foarte atenți, să rămână, pentru ca orice veți cere de la Tatăl în numele meu să vă dea. Diferența dintre roada mea și roada lui Dumnezeu, știți care este? Pentru că roada mea trece, dar roada lui Dumnezeu rămâne. Moody a fost odată întrebat pe stradă și a zis, era un bețivan acolo și unul i-a zis, uite bețivanul ăsta, zice, ăsta e un convertit de-al tău. Și Moody zice, cu adevărat, ăsta e al meu, că dacă era lui Hristos, n-ajunge în halul ăla. Înțelegi ce vreau să zic? Dragii mei, transformarea și trăirea mea în Hristos trebuie să se vadă. E înainte și după, și asta trebuie să se vadă. Oricât am vrea noi să o jonglăm, oricât am vrea noi să o spiritualizăm, oricât am vrea noi să ne scoatem prin tot felul de prejudecăți, excepții, tot ce vreți dumneavoastră. Dragii mei, trăirea mea în Hristos trebuie să aducă roadă, dar nu pentru mine, ci pentru Dumnezeul meu. Rugăciunea mea n-are de-a face cu mine, boala mea n-are de-a face cu mine, necazul meu n-are de-a face cu mine, ce are de-a face cu Dumnezeu, cu Iisus Hristos.
Și vreau să vă argumentez biblic lucrul ăsta. Atunci când Domnul Iisus Hristos se apropie de Lazar, de tot contextul acela în care toată lumea plângea, toată lumea comenta, toată lumea întreba, toată lumea era, dacă vreți, în mișcare și la nivel de gând și la nivel de fizic. Și Domnul Iisus vine și boala aceasta a acelui bolnav, moartea acestui om, e ca să se vadă, de fapt, puterea lui Dumnezeu. Iair îl cheamă pe Domnul acasă și îi spune lui Iair, Domnul îi spune felul următor, eu n-am venit în timpul tău, eu n-am venit când ai vrut tu ca să vezi că eu pot doar să vindec. Iair, eu vreau să mă vezi că eu pot să și înviez astăzi. Și oamenii s-au întrebat când orbul acela au zis, era orb din naștere, ce s-a întâmplat? Cine? Nu, nu, omul ăsta s-a născut, situația nu-i despre el. E despre mine. Dragii mei, viața nu-i despre noi. E despre El, pentru că El ne-a dat viața și El dă viață vieții noastre. Biblia ne învață să facem totul ca pentru Domnul și când sunt patronii lângă noi și când nu sunt, să facem. De ce până la urmă ca pentru Domnul? Pentru că de la Domnul avem și serviciu, dragii mei, și puterea de a munci. De asta să facem ca pentru Domnul. Mlădița n-aduce rod pentru ea niciodată. N-ați văzut niciodată o mlădiță care se laudă la uite ce meseriaș sunt eu, mă, frate. Uite, eu am 5 fructe, tu numai 4. Slăbuți. Poți să altoiești omul, poți să-l faci în 10, dintr-un pom poți să faci 10, nu? Peri, meri, toți îi faci la grămadă, dacă se poate. Ba n-am, nu știu, poate întrebăm pe domnul Nicu Zarcula. Meseriaș la asta. Dragii mei, mlădița n-are de-a face cu ea. Știți cu cine are de-a face? Cu stăpânul ei. Pentru că roada nu-i pentru ea, roada e pentru stăpân. Știți care este tragedia până la urmă, dar și tragedia și bucuria în același timp? E că într-o zi se va întoarce stăpânul acasă. Dragii mei, se va întoarce stăpânul acasă. Se va întoarce stăpânul acasă și va veni cu coșul la mine, la dumneavoastră, la oricare dintre noi. Și atunci nu o să mai poți să spui, știi, frate, eu, Doamne, eu am fost acolo, eu am fost dincolo, eu am fost bolnav. Nu, nu, nu. El va veni cu coșul și atât. Pentru că dincolo de frunzele mele, dincolo de ceea ce arat eu lumii, Dumnezeu e interesat de roada mea. Pentru că ăsta e scopul pentru care Dumnezeu m-a pus în livada Lui. Și vreau să fac acum un pic de comparație. Atunci când mergi în piață și îți cumperi un pom, nu? Hai zicem păr. Te uiți la păr, dar nu te uiți la păr cum arată, te uiți la poza lui, nu? Și din toată îți dai seama că para aia de 15 cm, varianta cea mai modificată genetic posibil, nu? Te uiți la ea, o zici, dom'le, para aia tu o vrei în farfuria ta acasă, în coșul tău, corect? Da, iei părul acolo, nu le inima să-ți facă umbră pământului. Iei părul, duci acasă, îl aranjezi, îl bibilești, îl tunzi, îți faci poză cu el, faci tot ce trebuie acolo și aștepți. Treci un an, treci 2, 3, 4, de la un moment dat, nu? Zici, băi, trebuie să mă duc și eu cu coșul, că am investit, i-am pus gunoi la rădăcină, l-am aranjat, l-am bibit, l-am tot. Dragii mei, datoria mea, eu nu ies să aduc doar umbră pământului, că dacă el stăpânul ar fi vrut să aduc numai verdeață, ar fi luat o întuia, nu? Dom'le, ăsta știi ce aștepți, ăsta îl pui lângă gard. Ma vis-a-vis de pom, e un lucru tare interesant. Țin minte că la bunicii mei acasă, nu erau stâlpi pentru gard, erau pomi puși în loc de stâlpi. Vă aduceți aminte, nu înțeleg de ce prune, dar tot timpul erau prunele. Și atunci știa bunicul în felul următor. Știa că, domne, când punea prunul pe linia asta, știa că jumate îi dă dat și jumate îi dă, dacă mai rămâne jumate, aia îi dă luat. Corect? De vezi moșocoarne, treburi. Și atunci știai din prima. Nu erai supărat. Bine, știți cum era, mai ales toamna, vara, așa, veneai cu carul, cu vacile, cu cai, cu fiecare, cu tractorul, tot străgeam așa pe lângă nuci și pomii loști și mai scuturam pe în fân. Nu, toți ne puneam în clop acolo ceva. Dar știai din prima că asta e pentru ceilalți. Știți care e o tragedie pe care eu o simt, dragii mei, ca și creștini astăzi? Că ne-am baricadat și viețile, dar nu doar și casele, dar nu doar casele, ci și viețile. Ne-am fiecare de noi ne-am ridicat stâlpi, ne-am pus cât mai înalt posibil garduri, dar are Dumnezeu oricum umorul lui. Când faci un gard de beton de 2 metri, vine unul lângă tine și face un bloc. Ești o rezolvat. Deci așa are Domnul oricum umorul nostru. Are umorul lui pentru noi. Și ne-am pus oricum gard de beton, ne-am pus cât mai departe, cât mai departe pomii. Nu cumva vreunul nici măcar să-i vadă ce să ajungă să pună mâna pe pomul tău, pe părul tău, corect? Așa facem. Pune numai tuia, nu, mâncă tuia. Nu mâncă nimeni tuia, clar. Pui pe lângă gard.
Dragii mei, știți ce spune Biblia? Gustați și vedeți ce bun este Domnul. Întrebarea mea pentru dumneavoastră în seara asta e: cum vor reuși oamenii să guste cât de bun este Domnul dacă nu prin viața mea? Dacă eu mă îndepărtez cât mai departe, să nu mai avem acces, ca oamenii să guste din mine, ca oamenii să nu guste din cuvântul meu, din viața mea, din trăirea mea, din exemplul meu, pentru că mlădița n-are de-a face cu ea, are de-a face cu stăpânul. Dragii mei, nu se întoarce unul care te are grijă doar de tine în fiecare zi, ci se întoarce stăpânul cu pretenții la tine. Că după câțiva ani, normal, ar trebui să duci alte roade, corect? E ca și în relația de căsătorie. Dacă spui la nevastă ta după vreo 20 de ani de căsătorie că o iubești la fel ca în prima zi, s-ar putea să intri într-un post forțat așa de câteva zile, pentru că după ce ți-au făcut 5 prunci, după ce te-au călcat, adică nu, hainele ți le-au călcat, nu pe tine, te-au călcat 20 de ani, ți-au călcat hainele, ți-au pus în blid, ți-au făcut toate mofturi, n-ar trebui să iubești mai mult. Sunteți de acord? Ar trebui să iubești mai mult, nu? Amin, mulțumesc, frate Sârbu, sunteți cu mine. Măcar suntem doi. Nu? Credeți asta? Credeți asta, așa? Trebuie să iubim mai mult. Trebuie să iubim mai mult. Întrebarea mea pentru dumneavoastră e: oare noi, după ce El, Vierul, Marele Vier, ne-a pus în via Lui, a investit în noi și investește în noi în fiecare zi? Că pe niciunul nu ne-a întrebat Dumnezeu dimineața dacă merităm sau nu să trăim pe pământul ăsta, corect? Ci Biblia spune doar că și-a noi binecuvântările în dreptul nostru. Oare n-ar trebui să-L iubim pe Dumnezeu mai mult? N-ar trebui să aducem mai multă roadă, cu cât parcă ne stăm mai mult pe bancile unei biserici? Pe scaune, în cazul noastră? N-ar trebui oare să citim mai mult, să iubim mai mult, să trăim mai mult, să fim mai ușor de iertat, să iertăm mai repede? N-ar trebui oare să se schimbe ceva, să se vadă roadele acestea care n-au de-a face cu mine, ci cu roada Duhului Sfânt pe care Dumnezeu o pune în inima mea și o dezvoltă în viața mea? Pentru că toate aceste roade sub formă sunt de semânțe, dar eu trebuie să le cresc, eu trebuie să le practic. Cu cât practic lucrul ăsta mai mult, cu atât se dezvoltă în viața mea mai mult. Secretul trăirii mele cu Hristos este rodirea mea. Puteți să ne lăudăm ce vreți dumneavoastră, puteți să spuneți că suntem... Mi-aduc aminte că am un prieten simpatic ăsta, avea un șef și s-a uitat la părul lui de acasă. Ăsta avea pere din ală meseriaș. Și a zis șeful: dom'le, dă-mi și mie o mlădiță să-mi altoiesc, nu știu. Și ăsta a mers în pădure, i-a luat un păr pădureț. Și a zis: lasă că te rezolv eu. Știți, sunt lucruri ca să plătesc în viață. Și a luat i-a dus 3 mlădițe. Ăsta să-și încarce bine ograda. Ăsta fericit, șeful, domnule, și-a altoit până la apă, zice, mă văd. Ăsta și ăștia vedea deja, cu coșara plină de pere din ăla meseriașe. Deși eu zis 20 de lei kilo. Deci era businessman, direct. O trecut un an, o trecut doi, toate s-au prins, că parcă știi să-l bati să prind mai bine. Și se întâmplă și în alte aspecte. Și după... Și pe câțiva ani dintr-o dată cu ăsta, pe florit, am florit toate mlădițele, mari, frumoase, apoi zice, perfect, abia aștept. O și scris, comenzi deja, gata, pe toamnă, oameni buni. A fost toamna păr pădureț. Dragii mei, oare nu suntem și noi tot așa? Schiu pe mie măr Ionatan. Și când gustă omul de mine, niciodată nu mai vreau să am de-a face cu... Știți care e problema, oameni, dragii mei? Problema e că nu zice că niciodată n-am de-a face cu părul ăla, ci niciodată nu vreau să am de-a face cu stăpânul acelui păr. Aici e tragedia. Pentru că oamenii gustă din viața mea și dacă îs altceva decât par, oamenii nu mai vreau să aibă de-a face niciodată cu Dumnezeu meu. Pentru că bătălia e nu despre tine, ci despre El. Suntem la punctul 1, hai că mergem mai repede. Dar care este secretul rodirii? Cum putem să rodim până la urmă? Și o să vedeți că schița mea în seara asta e scalare. Și vedem pas în pas cum putem cu adevărat să rodim pentru Dumnezeu în al doilea rând. Rodirea are de-a face cu rămânerea în Hristos. Versetul 4 și versetul 7, Biblia spune: rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi, după cum mlădița nu poate aduce roadă de la sine dacă nu rămâne în viță, tot așa nici voi nu puteți aduce roadă dacă nu rămâneți în mine. Versetul 7, dacă rămâneți în mine și dacă rămân în voi cuvintele mele, cereți orice veți vrea și vi se va da. Secretul rodirii e să rămâi în viță. Dacă Dumnezeu te-a altoit într-un loc, stai și adu rod acolo. Dumnezeu nu ne-a chemat să fim căutători de har, Dumnezeu ne-a chemat să fim purtători de har. Dumnezeu nu ne-a chemat să fim căutători de prezența Lui. Unde simți că Dumnezeu mergi și acolo? Nu, Dumnezeu ne-a chemat să fim noi purtători de Dumnezeu. Să mergi cu Dumnezeu la spital, să duci pe Dumnezeu în viața ta, la serviciu, la bandă, oriunde lucrezi. Să-L duci pe Dumnezeu. Știți de ce, dragii mei? Pentru că prezența Lui Dumnezeu face diferența.
Rodirea mea are de-a face cu cât mă profundez eu mai mult în Hristos, cu cât îl cunosc pe El mai mult, cu cât îl cred pe cuvânt mai mult, cu cât îl iubesc mai mult, cu atât mai mult voi rodi pentru El. Cu atât voi, nu doar înfloresc, nu doar parcă voi, nu, ci aduc roade pentru împărăție, pentru că El îmi dă seva, de la El îmi iau toată puterea. Pentru că dacă nu știu câte uși, două aveți de termopan, deci nu ia să mă rog, ca la noi. Dacă treci două uși de termopan, n-ai o oreolă pe cap, credeți-mă. Dacă o săptămână întreagă nu te-ai rugat deloc, nu dintr-o dată vei mare om al rugăciunii aici, nu se întâmplă, dragii mei. Prezența mea o duc de acasă, de pe genunchi cu Dumnezeu, din luptele mele, din victoriile mele cu Dumnezeu. Și când venim aici, într-un pe serviciu public, de fapt, vin cu ceea ce am trăit eu de acasă. Vin bucuros, vin victorios și vin și proclam că Dumnezeu a fost cu mine. Și vin și declar și spun, uite ce a făcut Dumnezeu pentru viața mea. Faptul că mergi într-o biserică sau alta, nu se întâmplă nimic. Mergi cu aceleași probleme după tine, ascultă-mă. Schimbarea ți-o face Dumnezeu, nu schimbarea deloc îți schimbă viața. Rămâi în Hristos, rămâi în El ca să poți să rodești pentru El. Rămâi aproape de El, iubește-L pe El cum n-ai mai iubit pe nimeni și o să vezi cum Dumnezeu schimbă inima ta și o să începi să iubești și pe oameni altfel. Și o să vezi că lucrurile din casa ta se schimbă în măsura în care te schimbi tu. N-aștepta ca ceilalți să se schimbe, schimbă-te tu prima dată. Cheamă pe Dumnezeu să te ajute să schimbi viața și să trăiești pentru El și în momentul acela vei vedea cum Dumnezeu va lucra în viața ta cum n-a lucrat niciodată, poate. Secretul rodirii este rămânerea. Cu cât vom rămâne în Hristos, cu atât vom rodi mai mult. Dar haideți să vedem în al treilea rând care este secretul rămânerii. Cum pot să rămân în Hristos? Cum pot să rămân cu adevărat ancorat în El și să nu-mi pierd mintea și credința? Secretul rămânerii este ascultarea, versetul 10 și versetul 14. Dacă păziți poruncile mele, veți rămâne în dragostea mea, după cum și eu am păzit poruncile tatălui meu și rămân în dragostea lui. Versetul 14. Voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă poruncesc eu. Ascultarea are un preț pe care trebuie să-l plătești. Orice ascultare are un preț pe care trebuie să-l plătești. Nu, ne naștem neascultători. Te uiți la copiii noștri, primul lucru care știu să facă e să mintă. Primul lucru care e să spună, să închid, trântească ușa. Și se nasc cu personalitate. Știu ce vor, dar nu au nevoie de dezvoltare personală. Numai noi, nu, așa, un pic mai avem noi. Știi, sunt nasc direct lideri. Toți sunt lideri. Asta că muncim noi pentru lideri, nu? Se întâmplă și la noi, se întâmplă și la noi. Vai de părintele care nu ascultă de copil, nu? Cam asta se întâmplă. Dragii mei, secretul rămânerii este ascultarea. Eu nu știu la ce te-a chemat Dumnezeu să asculți. Dar știu că pe fiecare dintre noi ne-a chemat să ne zdrobim noi, ca El să te înalți. Și vreau să vă dau un exemplu din Biblie. Iese Domnul Iisus Hristos din Ierihon, era un orb acolo, în șanț, în Marcu 10, 46, 52. Biblia spune că era Bartimeu lângă drum. Asta înainte să ne înalță cu Hristos. După drum, în 52, spune Biblia că era pe drum, după Hristos. Frumoasă paralelă, vezi că te-ai întâlnit cu adevărat cu Hristos. Dar se întâmplă ceva, omul ăsta stă singur acolo, că cine are nevoie de orb, nu? Omul ăsta stă cu prejudecata că bătut de Dumnezeu, pedepsit de Dumnezeu. Omul ăsta cerșește și trăiește din mila altora, de fapt. Și omul ăsta e omul care aude că trece Iisus. Aude că trece Iisus și când auzi că trece Iisus, nu au zis, Doamne, dacă vrei să mă ajuți bine, dacă nu, nu. Dacă vrei să mă vindești bine, dacă nu, nu. Omul ăsta a zis, trece Iisus și vreau să profit de asta. Dragii mei, ne lipsește poate pasiunea aceasta în apropierea noastră de Hristos, în ascultare, să vedem fiecare poruncă, de fapt, o oportunitate. Nu încă o chestie în plus ce ne cheamă Dumnezeu să facem, pentru că Dumnezeu e mai important caracterul nostru decât ceea ce facem noi. Dumnezeu vrea să dezvolte noi, omul din lăuntru, prezența Lui mai mult decât ceea ce lăsăm noi să se vadă. Și omul ăsta, Bartimeu, strigă la Domnul și spune, ai milă de mine, fiul lui David, ai milă de mine. Domnul, în mijlocul vacarmului, când mulțimea spune, taci-mă, Bartimeu, că nu merezi să te asculte Dumnezeu. Omul ăsta strigă și strigă și mai tare și din mijlocul mulțimii, spune Biblia, Domnul s-a oprit în dreptul lui. Ascultă, are Dumnezeu urechi și pentru tine, pentru rugăciunile tale și are Dumnezeu inimă și pentru dorința inimii tale. Ascultă-mă ce spun. Chiar dacă simți că nu meriți, chiar dacă mulțimea îți spune altceva, vreau să spun că Dumnezeu se oprește nu mai în față, nici mai în spate, ci exact în dreptul casei tale. Și Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos se oprește în dreptul lui și le spune la binecuvântații lui, ăștia care erau cu ochi, care erau lângă el, chemați-l voi.
În toată expresia asta, în expresia aceasta, toată, dacă vreți, toată evangelizarea. Pe drum era Iisus Hristos, lumina lumii, și în șanț era un orb. Știți care e datoria mea? E să fiu, dacă vreți, legătura dintre orb și lumina lumii. Nu eu dau vedere, nu eu știu să-i spun ceva, ci îl duc la Hristos. Și omul ăsta, în mijlocul, dacă vreți, sentimentelor lui, spune Domnul, chemați-l, vină ăștia și spun, îndrăznește, scoală-te, vină repede aici. Și ce face Bartimeu? În ascultarea aceea fantastică, omul ăsta își dă haina jos. Și zice în felul următor, Bartimeu, am o haină aici de orb. Și asta oricum era, trebuia certificată de preoți, nu așa, vrei să fii cercetător ca în România, la colț de stradă de vii dintr-o dată. Nu, trebuia să fii certificat. Am o haină aici. Am un impozitul plătit pe an. Totul acte, reguli, autorizație. Dacă eram în locul lui, dragii mei, vreau să spun, dacă eram în locul lui, n-aruncam haină, o puneam așa pe umăr. O luam pe mână. Știi ce ziceam în felul următor? Dacă cumva nu mă vindecă, nu mă schimb locul, corect? Dacă cumva nu mă vindecă, mă mut numai pe partea aia. Dar omul ăsta a spus, dacă Dumnezeu îmi poruncește ceva, eu ascult, indiferent care e prețul. Ia haina și aruncă haina deoparte și spune, nu mai am nevoie niciodată de haina asta. De ce nu mai am nevoie? Știți de ce? Pentru că omul ăsta a știut că în prezența lui Dumnezeu, dacă mergi orb, din prezența lui mergi vindecat. Omul ăsta a știut că niciodată din prezența lui Iisus Hristos nu mergi cum ai venit. Pentru că ascultarea, de fapt, îl aduce pe Dumnezeu la tine acasă. Ascultă-L pe Dumnezeu și, pe urmă, lucrurile din casa ta se vor întâmpla. Copiii noștri se uită la noi dacă eu, ca și tată, sunt erou sau Dumnezeu e erou tatălui meu. Copiii se uită la noi. Dragii mei, haideți să ascultăm noi înainte și, pe urmă, să pretindem ascultare. Amin? Amin. Numărul 4. Secretul ascultării e dragostea. Secretul ascultării e dragoste. Putem să ascultăm de frică, nu? Putem să ascultăm de frică. Putem să ascultăm datorită egoismului și spui la taică tot tată, dacă aspir în casă, în cameră, pe cameră aici, pe metru pătrat, câți bani îmi dai? Acum, dacă cumva ai neșansa să ai casă cu etaj și cu multe camere, chiar face bani după tine. Dacă zice, domne, 5 lei pe cameră, vă dați seama, la 5-6 camere, face ceva, fiecare și, nu, e o chestie interesantă. Și, domne, ce primesc? Un prieten de-al meu zice în felul următor, zice, măi, a venit pruncul meu la mine de câțiva anișori, zice, tată, când i-a zis, uite, să-l învățăm, nu, dă-mi timp să spele vasele, pregătești, pentru căsătorie de mic, de aspira, de nu știu. Și cu mâncarea trebuie pregătiți unii băieți, nu? Și atunci, pregătește momentul ăsta și tata zice, domnule, la 5-6 ani l-am pus să aspire pânca, să se joace și eu cu aspiratorul, și mă întreabă pruncul, tată, dacă eu aspir, câți bani îmi dai? Câți bani îmi dai? La 6 ani, eu știu, v-am spus eu, dezvoltare personală e acasă. Câți bani îmi dai? Și la care zice el, simpatic taică-s-o, că avea pe cine seamănă băiatul. La care taică-s-o zice, băi, tu încă ai de plătit chiria din burtă de la maică-ta, că 9 luni ai stat în burtă la maică-ta și încă mai trebuie să plătești. Că de 6 ani am trebuie să plătești tu chiria, de fapt, de acolo. Dragii mei, secretul ascultării dragostea. Nu e egoismul. Ce primesc până la urmă? Știți care e întrebarea ucenicilor, întrebarea noastră astăzi? Ce primim dacă ne întoarcem la Dumnezeu? Care sunt beneficiile pe care le avem pe pământ, în cer, sub pământ, unde vrei? Toți, Doamne, care sunt beneficiile? Ce primesc dacă vin la studiu biblic? Ce primești? Dezvoltare a caracterului. Îl cunoști pe Dumnezeu mai mult. Ce vrei mai mult decât atât? Ce primesc, frate, dacă vin la repetiții? Ce primesc dacă mă implic? Ai șansa să cânți? Nu există șansă mai mare. Înțelegeți? Ce primești dacă? Nu primești nimic, te dezvolți tu. Asta e mare diferență. Tu devii, nu primești ceva. Ascultarea din dragoste. Asculți pentru că îl iubești pe Hristos. Asculți, nu, eu nu fac asta, nu fac cealaltă, pentru că nu e etic, nu e bine, știi? Și tu ești pocăi, nu, numai părinții mei, eu nu. Nu, eu nu fac pentru că îl iubesc pe Iisus. Eu nu fac pentru că îl iubesc pe Dumnezeu. Avem oare putere asta să spui? Avem puterea asta să recunoaștem dragostea pe care o avem? Puteți să spuneți dumneavoastră, dragii mei, în biserică putem să strigăm în continuu, Doamne, te iubim, și acasă și la serviciu să ne fie rușine de El. Când te rogi pe holul unui spital, nu te rogi nici o biserică. Cum te rogi atunci când te doare, nu te rogi niciodată nici o biserică. Atunci nu mai mergi cu introducere, cu părintele Avram, Isaac și Iacov. Mergi direct la problemă. Pentru că te doare. Pentru că ai nevoie de El. Adevărata ascultare vine din dragoste, pentru că iubești. Nu pentru că primești ceva,
Nu pentru că ți-e frică, nu pentru că... Nu, pentru că iubești. Și când iubești, iubești. E punct acolo, nu-i virgulă. Când iubești, nu mai contabilizezi. Când iubești, ești acolo. Când iubești, iubești. Care este secretul dragostei și închei? Care este secretul dragostei până la urmă? Versetul 15. Nu v-am citit versetele pentru ascultarea, nu? Versetul 9 și versetul 10, Biblia spune: cum a iubit pe mine Tatăl, așa v-am iubit și eu pe voi, rămâneți în dragostea mea. Dacă păziți poruncile mele, veți rămâne în dragostea mea, după cum eu am păzit poruncile Tatălui meu și rămân în dragostea Lui. Și acum, la al cincea rând, secretul dragostei, acestei dragoste, este cunoașterea de Dumnezeu. Versetul 15, Biblia spune: nu vă mai numesc robi, pentru că robul nu știe ce face stăpânul său, ci v-am numit prieteni, pentru că v-am făcut cunoscut tot ce am auzit de la Tatăl meu. Secretul dragostei e cunoașterea. Cu cât îl cunoști pe Dumnezeu mai mult, cu atât ar trebui să-L iubești mai mult. Cu atât ar trebui ca dragostea de Dumnezeu să schimbe în mine. Secretul dragostei e cunoașterea. Dacă îmi dorești ceva pentru copiii mei, pentru casa mea, pentru noastră, să-L cunoaștem pe Dumnezeu cum nu l-am cunoscut niciodată. Dragii mei, e timpul ca oamenii credinței să ridice în picioare, să credem că Dumnezeu poate și astăzi. Să credem că Dumnezeu e același Dumnezeu. Și chiar dacă oamenii nu mai au chef, și chiar dacă oamenii au mai multe întrebări decât răspunsuri, și chiar dacă bătălia e pe familia ta, ascultă-mă ce spun, bătălia e pe sufletul tău, dacă vrei să-L cunoști pe Dumnezeu mai mult, de aici izvorește dragostea. Cu cât citești cartea asta, știți care este, până la urmă, un lucru tare interesant? Cu cât citești cartea asta mai mult, cu atât îți dai seama că ai nevoie să o citești mai mult, corect? Cu cât nu o citești, cu atât zici, nici nu trebuie să o mai citesc. Cu cât te rogi mai mult, cu atât îți dai seama că ai nevoie mai multă și mai multă de rugăciune. Mă vorbesc de rugăciune adevărată, nu genoflexiuni spirituale. Și chiar te rogi. Cu cât nu te rogi, cu atât spui că nu trebuie să te mai rogi. Că numai te gândești și Dumnezeu rezolvă o treabă. Corect? Dragii mei, n-ați fi înțelept din partea noastră, dacă nu facem pentru noi, haideți să facem pentru copiii noștri. Să-L aducem noi pe Dumnezeu înapoi acasă. El să fie domn și stăpân în casa noastră. Știți de ce? Și închei cu un verset din Isaia 5:4. Biblia spune în felul următor, în Isaia 5:4. Ce puteam să mai fac viei mele și nu i-am făcut? Când eu i-a adus struguri sălbatici, când eu mă așteptam să aducă struguri buni. Când Dumnezeu se apropie de tine, când Dumnezeu se apropie de mine, se apropie cu așteptare, să știi. Are așteptări de la noi. Are așteptări de la noi. Când eu mă așteptam să aducă altfel de struguri, altfel de roadă, altfel de rugăciune, altfel de trăire. Ascultă-mă, nu doar copiii tăi au așteptări de la tine, nu doar soția ta, nu doar soțul tău, dar în primul rând are Dumnezeu așteptări de la tine. Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute. Ca ceea ce spunem că suntem să fim cu adevărat. Și oamenii abia aștept să-și dorească să guste din noi. Și de fapt, gustând de noi, să guste din Dumnezeul nostru. Mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și să ne ajute Dumnezeu să rămânem lângă El și să rămânem cu El în fiecare zi. Amin.